Nu știu dacă ai știut, Rabla Local tocmai a început. Poți lua 3000 de lei pentru mașina ta, doar că trebuie să îndeplinești unele condiții. Mașina să fie egală sau mai veche de 15 ani. 5 ani de zile să fie pe numele tău, fără datorii la mediu, fără datorii la ANAF și fără datorii la taxe și impozite. Și mașina obligatoriu să fie completă, chiar dacă este accidentată, dar să fie completă cum iese ea din fabrică. Cu restul documentelor, transportul și alte conturi deschise te ajută colegii mei. Ulterior, banii îi cheltui cum dorești tu după bunul tău plac. Autobuf mereu este alături de clienții săi.